deci Tudor, unde ești? Tudor, vină la mine. Ok, deci vin aici. Să-mi scot din gât. Deci vreau să fie 5 puncte. 4 player, haide, intră. Așteptăm pe alții. Suntem 3 acolo, așteptăm. Deci, practic, tu ai carduri care îți dau puteri. Și cineva pe care ce puteri au? Dual lobby, fain ăsta. Deci, practic, sunt carduri care îți dau diferite buff-uri și debuff-uri. Cum n-ai baba? Poți să te fac. Da, știu. Alege-l, că ăla e foarte bun. Ok, deci după ce ți alegi, practic tu trebuie să-i ori să-i omori, ori să-i dai jos de pe insula asta supremă. Ok, hai, pe ei. Hai să omorâm pe ei. Prima dată, nu pe tine, mă, pe ei. No! Cine te-a omorât? Ioi! O bat ăștia. Bă, un pic că... N-ai văzut nimica, ok? Nu cred! Tudor, facem timp ăștia, ok? Ce să da? Duplication. Eu dau pe el la Legendary. O tare. Ia aici. Ia. Nu te apropia! Hai, per. Per. Nu lăsa. Hai timp. Merg pe mine! Pe ăsta! Mamă! Au umbru cu oasele. Dă-te la o parte, rapid. Per! Mai văzut ce am făcut? Da. Per. Quick Q în caz de orice. Un jump! Stai, mă. Per! Pe el! Șolobanii! Ăsta. Mă, ăsta. Șolobanul fuge, prinde-l. Per. Unde este? S-a dădeat. Rapid încerc. Și acum. Yes! Ah. Bine, hai noi doi. La 1, 2, 3, hai! Ioi! Na, butonul greșit. Ioi! Nu! Per! Acum? Yes! Ai avut o treabă. Mai noroc! Ăla dă mult damage, ăla e foarte overpowered. Ok, hai din nou pe el. Orice face, nu lăsa să câștige. Orice face! Oh, no. Mă descurc! Nu cred, îl bat! Yay! Oh, skin-uri. Dacă stai pe joc... Mă, cum? Ajută-mă. Dă pe el, dă ceva, poți să deseni. Fugi! Trebuia să dai bloc, că nu le pot controla. Bravo! Hai!
fugi. Au, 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 au. Jumătate din viața mea. Doar o șansă, nu? Și acum, BUM! Ioi, aia a fost aproape. Singura mea șansă este... Yes! Yes! Nu! Nu. E aici. Bă, eu de pe telefon era, știu cât de greu e. Pe computer se zice un pic mai ușor. Băi, Darical, ți-a dat ochiul suprem? Da. Bă, tu ai noroc. Bă. Așteaptă. Bă, mă urc pe copac. Am o idee. Așa. R. Și acum? Iupi! Bă, uite-te, dacă reușesc să-l bat, te las să mă omori. Că nu mă arunc în voi, te las. Ce spui? Dar nu trebuie să mor, o să încerc să-l omor eu cât dracu pot. Nu pot controla, scuze. Nu pe mine, bă, pe ăla! Că nu vreau să te omor. Nu! Omoară rapid! Nu mai pot, nu pot, sunt prea low. Dacă o să mă omoară, o să se regenereze la maxim. Are vampiros. Așa. E sigur că nu vreau să mor. Ia de aici, Rapid, bine, ok, hai, bate-mă. Te las. Și pentru că ochiul... Sincer mulțumesc, dă-i încolo, m-ai ajutat. Mi-ai dat să pot să dau cu pumnii foc. Da, cu pumnii mei acum dau foc. Vrei să vezi? Unde? Ia. Eu. De exemplu. Mă apropiu. Și acum. Am încercat să testez. Nu! Viață! Nu da! Ține-l departe de mine. Pe el! Unde este? E mort? Ok, ne batem? Ok, hai. Bravo, fair fight. Ți-am dat foc, apropo. Nu, că ai câștigat, de aia. Când câștigi nu-ți dă carduri. Sunt până la infinit. Câte puncte ai? Așa. Trebuie să-i dau un combo. Dacă îi dau un combo, își ia foc. Vezi? Are foc pe el. Și tu ai foc. Nu! Cum îndrăznești? Bă, ăsta era level 10! Bă, îți place jocul? Man, și eu. Că scump. N-ai bani? Ok, eu strâng bani, știi pentru ce? Bă, există puteri, gen superputeri. Superputerea mea este clonare. Eu strâng pentru control pack. Deci să pot să-mi cumpăr un control pack.
și un offensive spec. Haide din nou? Haide! Sunt de pe același server. Ok, haide. Tot 4, ca de obicei. Dar vreau să-mi las Încă nu ți le-ați... Prima dată ia-ți cel puțin 2 carduri, unul de element și unul de ofens și unul de ofensiv și pe aia poți să-ți iei pumni. Nu te ajută cu nimic, doar arată tare. Oh! Știi ce urmează, corect? No, te las pe tine. Vrei mini HQ? Ok. Știi ce urmează? Bătălie dintre noi doi. Ești mort! Ești mort! Știi ce folosesc eu? Strategia minigun. Înainte. Eu, așa. Isas. Știu! Asta e strategia minigun. Iau toate lucrurile care mă... Am milă de cea. La fiecare 2 puncte te las să câștigi o dată, ok? Să poți să faci bani un pic mai ușor. Ok, acum te las să mă omori ca să nu fie balansa asta de carduri, ok? Dar să mă omori, că primești așa bani. Hai, omoară-mă. Că vreau să faci și tu bani ca să putem să avem bătălii mai bune. Pentru că am carduri oricum. Aoleu, ce mi-a picat. Tudor, stai mic, nu ataca. Tudor, nu ataca, vreau să-ți arăt ceva, ok? Așteaptă. Ia pumnii mei. Aici. Vino aici. Ioi. Sincer, da, mă poți bate. Ai destul o mare șansă că nu dau damage, doar sunt un minigun. Te-am blocat. Nu mă poți păcăli. Nu! Mi-ai păcălit familia. Ia aici. Nu! Bravo, mă. Nu știu. Tudor? Da. Strategia supremă. Clonă supremă. Bum. Hai aici. Hai. Să știi că trag pumnii mai rapid decât tine. Ioi. Ce crezi? Aproape. Ce nu primești? Mă, tu știi că fac videoclip acum, corect? Deci, oameni buni, 1v1. Ce este mai important? Ioi. Ți-am dat bloc. Zambic, Tudor, mă regenerez. Ups. Anime epic fight. Zambic.
vezi. Știi ceva? Mă lasă mă mor. Mă lasă omorât. Man, asta e cea mai bună strategie din jocul ăsta. Mult damage. Și hai. Ui! Mă filmează? Să fiu sigur. Da, filmează. E butonul ăla roșu. Ce buton roșu? La mine este butonul. Ability. N-am ability. Gen, am eu o abilitate foarte bună. Clonele. E foarte faină. Tudor? Vreau să te lovesc de câteva ori. Somnușor! Bă, ce dracu. Doi. Sincer, da, ăla este inamicul meu numărul 1. Nu cred! Nu cred! Oh, băi! Ești clon! Yes! Anume! Bă, câte puncte ai? 4 de 5. One last final fight. This is the end of the Epic Anime Series. Eric, te rog, mă lăsă ia ultimul. De ce? Vreau să iau mai mulți bani. Următoarea rundă, ce spui? Nu, despre altă. Hai, un fair fight, că te-am lăsat de mai multe ori să câștigi. Dar poți să faci quest-ul, să liniște. Ba, dar eu acolo. Ui, m-am aruncat. Câți bani ai? 1135. Știi că există Timus, corect? Da. Și să că Da, ăsta e foarte bun. Hai, dăm legendara sau mă mor. mi-a dat prost și el. Bine! Ce? O rară. Am primit o epică. Ne jucăm altceva. De ce? Hai să facem echipe. Ia, de aici cumperi pumnii. Ia, de aici cumperi pumnii, Tudor. Am ieșit. De ce? Nu m-am primit. Vrei un alt joc? Ce dracu, dăm join, am găsit ceva. No, astăzi o să fie un multi-cross gaming session. Survival Dawn of Chaos Disaster on your own platform. Open act to unlock accessories. Ok. Small server sau mega server? Mor. Small, ok. Play? Haide! Ok, am înțeles. Unde ești? Unde ești? Bă, uite-te la mine! What? Cum este acolo? Pentru că am intrat prea târziu și a început deja runda. Știi ce? Mă uit pe aici. Mă, este parcurs. Bă! O să bun la parcurs. Dar asta sunt bun. Ce, doamne, mi-a luat disconnected.
Hub. Parcur. Am eu un joc, te rog, intri. Ok. Element Duel. Nu știu cum e prima dată că mă joc și eu. Aia ne-a jucat. Ce? Ne-a jucat elementul. Eu nu știu, vrei să te joci cu mine, te rog? Hai că prima dată că mă joc. O să ai un avantaj. O să ai un avantaj, hai mă, te rog. Intri sau nu? Da, am intrat. Uite, mulțumesc. Ai. Aoleu, eu am fire. Două. E prima dată când te joc jocul. Da. Water, îmi place. Water-ul. Ok, Câte? Bă, dar câte spinuri am? nu știu. Infinite? Am. Ups, am intrat pe ceva. Ok, eu rămân cu water. Play. Ups, trebuie să am să mă reîntorc. Duels. Sper că suntem pe același server. Mă, dar tu cum ai atât de multe elemente? Ce? Câte am? Ok, haide să ne batem. Haide! E aici unul, aici. Acolo stai, mă. Fa! Oh, nu. Ce face? Sabic, vreau să-mi testez puterile. Igniting pistol. Ok, am înțeles. Cum se folosesc puterile. Ia! Ia. Există un... Oh, mă, tu ai putere... Nu e corect, ai puteri de apă! Water team. De aici! Pum! Hai, ia. Ioi! Au! Poți să dai cu pumnii? Bă, tu n-ai corect, tu ești mai putea mai juca jocul ăsta. Ba nu, ăsta e de la The Strongest. Oh, shit. Da. Da. Au. Hai tu. Bă, Ioi, cum mi-ai dat counter? Cum mi-ai dat counter? Bă, tu mi dai combo încolo. Bă, tu ești atât de bună. Cum? Hai. Așa. You wanna see my stream? Take this. Ok, deja încep să fii mai bun. Ah. Oh my gosh! A intrat ceva în mine. Ioi! Cum am făcut aia? R! Oh, nu. Doi, sunt sigur! Am avut o senzație. 1! Haide. Q! E prima dată că mă joc jocul ăsta. Credeam că ăsta mă, ia aici!
range. Eu am foc și n-am range. Explic asta! Explic asta! Bun. Te iau în brațe. Nu, ia aici. Nu. Era mort. Bă, de unde ai? Bă, de unde am ce? Bă, Ipi! câți bani am făcut? Mă, dar unde vei spinurile? La loadout. Loadout? Cum dai? Ok, hai să văd. Mi-a picat fire. Ok, testez. Ok, hai să testez încă unul nou. Hai Tudor la altă bătălie. Hai aici. Unde? Mă, dar e el acolo. Hai mai departe. Ăsta. Uite aici. Mi-a... Eric aici. Ok. Ghiși ce elemente am acum? Aici. Sami, că vreau să-mi testez toate puterile. Dar știu... Băi, n-am spus stai să-mi testez puterile. Mă, tu mi-ai simțit. Ah! Mă, iarăși. Frost. Ioi! Mă, tu de unde știi combo? Nu știu. Măcar am un movement. Uii! Ai. Bă, că tu dai mai multe. Hehehe. Mă, tu îmi dai mai mult damage. Despre ce vorbești? Yes! Sunt acum pe mine. What the fuck? This sucks. Dă-i încolo, uros guys. Păi, what the fuck din națucă? Bă, dar dă deasuri. Dă deasuri. Nu știu cum. Ai, Q. E Eric cât s-a pasă în fața. Ok, înțeleg. Ok, înțeleg. E dragă. Am o idee. Nu mi-a dat dash. 2. Un fest 2. Hai skating. Eram ca skating mai lung. Cum a făcut aia? Dă dash. Bun. Ai dat? Mă bucur. Din nou ice, dă-i încolo. Mi-a dat din nou fire. Mi-a dat ceva nou, hai. Dă-i aici risiv și dă-ți reset. Că poți să dai 5 spinuri. Eu mi-am luat ăla deja. Nu le da? Haide, Hai. Tudor. Haide, Tudor. Hai să-mi dau spinurile. Eu nu mi le dau, eu testez. Eu le testez. Eu testez stone. Hai un stone versus stone, mă. Stone versus stone. Ok? Let's see.
că prima dată testăm puterile. Ok. Ok. Aia e de rei. Ok. Ok, aia e grav. Ok, am înțeles. Cum se face puterea. Stop! Uș! Trip! Mă, e puterea mea. Mi-ai dat counter la putere. Ce doamne! Nu știu. Ia! Mă, ești bun cu stone de încolo. Aia vreau să dau eu. Bă, mai ratat. Spamezi 3. De ce nu merge? Mă, e mai ușor jocul ăsta pe telefon, dă încolo. Nu trebuie să fii mai bun. Bă, atunci pe telefon ți este ușor să apeși toate butoanele. Mă, Earth sucks. Ărții prea OP. Bă, ăsta-i garong. Bă, Ia! Mai, e... La față. mai chiar distractiv. Tu mă rup, sincer. Mamă, cât de bun. Ești bun, mă. Ești bun. Ia! Măi, prea fain. Mă să dau spin de pe stone. Eu dau spin să văd care mi-e preferatul. Water l-am folosit. Nu cred, era să piciu epică. Hai, ce pică. Ai. Îl încerc? Nu e atât. E ok. Eu îl încerc. Pare ice skate. Nu îl încerc. Nu, a dat din greșeală pe free for all. Tu ăsta, da. Hai, mă pot. Dacă încerc să iau ceva. Mă, îmi pică doar fire de încolo. Dar mie mi-l place. Și Bă, dar mie. ce mă tot facă pe... Sunt blocat cu ice, perfect. Sunt blocat pe ice. Mai am, iupi! Sani, că mi-am luat câteva. Hai. Orice îmi pică nou. Hai, te vreau să fac bun. Era să piciu epică, dă-i încolo. Eu sunt ok cu fire, mi-l place. Mă, era să piciu epică. Hai acolo unde mergeam normal. Stai un pic că vreau să dau în toate spinurile, să văd ce-mi pică. Ceva nou, te rog, jocule. Fire. Da? Hai că suntem frați. E măcar elementul meu preferat, nu mă plâng. Ok, Hai. haide. Arata. Mă, tu cum da... Bă, tu cum ești foarte bun? Mi-ai dat cap. O să lucrez în setări după asta. Ia. Știam cum să faci asta. Da, să nu mai știam. Nu. Nu da, da. Au. Simtă bune. Cu dracul ăsta.
aceeași idee. Oh my god. Am crezut că grabul merge de pe jos. Nu merge. Oare există un dans? Ce? Asta e prima dată când mor, acum realizez. O să-mi chiar îmi schimb setările și o să devin overpowered. Dacă îmi schimb setările o să mor, crede-mă. Încă un pic, te rog, mami. Nu. Tănăn. Ce ai încercat să faci? Un combo. Ne dăm cancel. Combo. No. Awakened. Nu, eu nu mi-ai dat cancel. Numai nu reușesc să dau puterea aia. Lol. Ce putere? Râul. Heavy punch-ul. Ok, nu. Cred că o să te mor pentru prima dată. Nu sunt sigur. Am spus că cred. Da, mă mor pentru prima dată. No. Sau? No. Sau tu mă mori. Există un bloc. Nu! Da, mă mor. Nu. Sau? Dacă nu mă mor, Nu. Te rog, ai bine de mine. o să dai puterea. Nu pot. Bravo. Nu te cred! Unde sunt setările? Nu știu. Oare la main menu? Amen. E. Da, nu cum setări. Eric, setările așa la toată lumea. Mă, te rog, da, sau... Nu! Water! Nu-ți face water. Bă, este live! Știu. Știi ce era să am? Explosion. Explosion epic. Știu. Era să iau și... Cum se numea? Death. Moarte. Hai deodată. Ai... Nu! Stai, să-l bat pe asta, îi dau și tot. Până atunci ai intrat și eu cu altul. Are Reaper, nu-i corect. Da. Epic anime fight, sincer. Mai dau și tot. Hai că-i dau, că știe să de vreo. Nu! Haide bă, cineva să vină să se bată cu mine! Să dau reset. Dau main menu. Mă, nu spune că nu pot. Nu te cred.
Nu că chiar e fain să mă bag cu ăsta și cred că nu credem, e un epic fight acum. I came back out of an epic fight. Ioi. Și în primul rând, 100% mă bate. Mă. Ioi. L-am lăsat jumătate HP și m-a omorât doar o dată. Bă, deci nu glumesc. Zic, mă uit la tine. Hai, ce spui, câștig? Nu cred. Are picior. Știu. Mamă, era să primesc și eu. Dă-i dash. Am apăsat butonul greșit. Nu, nu, nu. Nu. M-am încă o viață, ultima mea viață. Nu, mi-a dat bloc. Dă-i puțin. Nu e pistolul. Ce pot să dau? Eric, dă și bloc. Bă, A, fâi bloc, nu știam. Nu știam că există bloc. hai că cineva să-i da. Ce? Cineva să-i da. Eu îmi dă combo, îmi dă combo. Acolo, dar nu știu cum să ajung acolo. Hai, Eric. Ah. Bate-l. Ah, ah. Nu cred. Mă, deci dacă îl bat. Na, aproape măcar. Hai, Îmi ia da. te acolo, că te-ai bătut cu ăla. Am ice. Iupi. Bre. Nu e atât de rău. Hai. Eric, eu știam. Ce? Uite. Hai, water, ok. Water versus ice. Pattern sus, hai. Bă, eu n-am avut niciodată water. Vreau atât de mult. Mi se pare overpower. Mă, ia ce combo îmi dai. Ia. Bum, bum, bum. Bă, n-am avut nicio șansă. Unde sunt? Ia! Mă, ai sax. No, eu te-am bătut în celălalt joc. Oh, what? Bă, ai skate dă damage dacă îi prin cineva. Mă, asta m-a ajutat acum vreo 3 zile. Oh, shit. Reverse punch. Ioi, nu, te rog, ai milă. Nu. Ai skate. Bă, m-ai lăsat. Nici nu vreau să... Ioi. Oh! Au! Bă, mie cel mai mult mi-a plăcut Water. Oh. Ok. Bă, dar trebuie să ții apăsat. Nu. E sigur? Da. Ok, o să încerc.
bătălie. Tudor, ultima bătălie, că după nu mai pot, ok? Bun. Hai rapid. Hai rapid. Am făcut aici. Ultima bătălie. Și nu doar mă. Bun. Ok, hai. Ice skate. Mă, Ai și... văzut? Aha. Mai nu pot să apăs niciun buton. Băi, dar ce dracu eu pe aici? Mă, jocul ăsta e ușor pe telefon. O, mi-au combo. Așa ar trebui. Da, mai skating. Nu! Ultima bătălie, că mai am mult, promit. Știu. Vin aici. Bill Nye the Science Da. Guy. Bă, tu ești Bill Nye the Science Guy. Bă, stop cooking, please. Eu, mă, tu îmi dai. Că deci tu deja ești aproximativ cât Matei. Dacă nu te dai desflări, ai mort. Dar nu scapi. Aum, pum! Da panică. Aoleu, nu! Nu, am lăsat butonul. Am immortal. Nu! Ultima mea speranță! Așa! A mers! Hai, dă dash, dă dash. Dă dash. Nu. Nu cred! Odată mai trebuie să te omor. Fă de 2 ori, adică de 3 ori. Am o șansă! Believe! In! Damn it! Cum ai? Mă, ce se întâmplă dacă dăm ice skating unul în altul în același timp? No. Ai scăpat, ai scăpat. Mă, ce bine că am aflat-o de ice skating. Face ice-ul mult mai distractiv. Iupi! No.